Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine v-am găsit la emisiunea Vocea Diasporei. Discutăm despre actualitatea din Republica Moldova cu antreprenoarea Diana Crudu. Diana, bună ziua și mulțumesc foarte mult pentru deschiderea de a discuta în cele ce urmează. Propun să vorbim despre un subiect care e fierbinte, dar de fapt e întotdeauna fierbinte subiectul România și Republica Moldova. Oamenii și-au manifestat solidaritatea și au distribuit pe rețelele de socializare ceea ce ți s-a întâmplat sau acel video în care ai povestit despre cum ai fost amendată pentru că ai arborat drapelul României în propria ogradă. Eu am vrut ca oamenii să fie solidari emoțional. Deși oamenii foarte mulți au zis hai să facem cheta și să-ți plătim amenda, nu mi s-a părut ok, este războiul care trebuie să-l duc eu cu el. Nedreptatea vine din prisma faptului că, dincolo de faptul că el a făcut un denunț, eu nu m-am așteptat să aibă drept complici polițistul și judecătorii. Eu am să vă arăt aici, nu știu cât de bine se vede la cameră, dar poliția și-a permis să-mi falsifice semnătura pe procesul verbal. Ne l-a trimis prin poștă și eu cred că este un abuz din partea poliției. Bun, înțelegem poziția domnului Ustaliev, dar chiar așa și poliția și judecătorii avem o hotărâre ilegală emisă peste termenul de prescripție a faptei. Și atunci frustrarea mea a venit anume din prisma faptului că parcă la comandă toți așa s-au unit și au încercat să aplice amenziile maxime, pentru că din simplu act de arborare a drapelului au dejuns 4 dosare, precum că i-am publicat adresa de domiciliu și i-am lezat intimitatea sa și a familiei sale. Acolo, centrul cu privire la protecția datelor caracter personal mi-a aplicat o amendă de 3.500 de lei. Pe alt dosar că am publicat sintagma cu ochi, a zis că l-am înjurat. La fel a cerut să fiu atras la răspundere contravențională. Pe al treilea dosar cu răspunderea civilă și să-i dau despăgubiri 10.000 de lei, 6.000 de lei avocatului lui și 300 de lei cheltuieli de judecată. Și cumva, nu doar sentințele astea m-au surprins, dar faptul că au abuzat pe anumite proceduri judiciare. Poliția a ținut la murat un an de zile acest dosar contravențional. Fapta s-a întâmplat în decembrie 2018. Un an de zile a stat acest dosar la poliția de la Durleș, cu câteva zile înainte de a expira termenul de prescripție. M-a sunat domnul polițist pe Viber, am făcut și public un screenshot din apelul lui pe Viber ca să-mi spună că îi pare foarte rău, pentru că acum cu guvernarea asta socialistă ar putea avea mari probleme dacă nu mă amendează. Eu l-am întrebat dacă atunci când o să meargă... Diana, ca să înțeleg mai bine, deci au falsificat semnătura ta pe procesul verbal. Exact, așa poate să o demonstreze. Asta este grav ceea ce se întâmplă. Este grav faptul că judecătorul Vecislav Martinencu ia o hotărâre ilegală și contrară tuturor normelor legale, dând o hotărâre în numele legii. Ca să înțelegeți, noi nici n-am știut că există ședință de judecată, ne-am fi prezentat cu avocatul, ne-am fi cerut drepturile, au făcut noaptea ca hoții această ședință. Cine a falsificat semnătura? Cineva din incinta sectorului de poliție din Durlești. Mă duce cu gândul că numai domnul polițist, Coroliuc Alexandru, care mi-a întocmit acest proces verbal cu privire la contravenție. Ce te gândești să faci mai departe? Pentru că, într-adevăr, așa cum ai povestit, sunt multe lucruri ilegale care s-au produs. Între timp a venit și o încheiere judecătorească care ne obligă și ne pune pe oprire și sechestru pe conturi dacă nu achităm în termen de 10 zile. Am încercat să cerem o suspendare a executării acestei judecătorești. Vedem ce se va întâmpla în instanță, dar cel puțin ce s-a întâmplat până acum este revoltător.
Adică mergi acum la Curtea de Apel? Sau care Voi este merge la Curtea de procedura? Apel, deși avem o hotărâre definitivă și executorie și intrată în vigoare. Vom vedea ce o să spună judecătorii de la Curtea de Apel. Adică hotărârea este deja definitivă. Da, hotărârea este deja executorie. Și acolo în hotărâre trebuie să-ți mai ceri scuze de Asta pe alt dosar. scuze publice. Sunt 4 dosare. Pe altă hotărâre trebuie să-mi cer scuze pe Facebook și cât de banal n-ar părea, la câteva zile după ce m-a denunțat la poliție, l-am văzut plimbându-se prin Iași, bine, mersi. Dar ce te gândești să faci cu această decizie de a-ți cere scuze? Am întrebat pe domnul avocat dacă aș putea face, în loc să plătesc această amendă, aș putea face muncă în folosul comunității. Pentru că mai util aș fi societății mele să merg să mădur câteva străzi decât să plătesc această amendă. Nu am înțeles exact. Legat de a-ți cere scuze, vei face acest lucru sau nu? Nu cred că o să-mi cer scuze. Nu cred că o să-mi cer scuze pentru că nu am pentru ce să-mi cer scuze. Rușii nu și-au cerut scuze pentru deportări, pentru anexări, pentru tot ce au făcut din basarabeni. Este paradoxal, eu am mai menționat odată într-un articol că fiecare familie de români mănâncă cu câteva felii de pâine mai puțin și salam mai puțin ca să plătească bursele studenților și elevilor basarabeni. Este trist faptul că în România mai sunt școli unde au grupurile sanitare în fundul curții, iar România, din banii contribuabililor, au renovat, au reconstruit peste 1000 de grădinițe. Din puținul lor care l-au avut, au trimis ajutor umanitar pentru combaterea pandemiei de COVID, 3,5 milioane de euro. România încearcă să ne interconecteze energetic, construiește gazoduc ca să ne scape de dependența rusească și de șantajul cu gazul. Atât de mult a oferit necondiționat și nu a cerut absolut nimic în schimb. Gândiți-vă un pic numai la faptul că avem peste 1 milion de cetățenii acordate cetățenilor basarabeni. Da, este dreptul nostru natural, eu recunosc. Și atunci cu aceste cetățenii, cu aceste pașapoarte, moldovenii au putut pleca, munci și supraviețui. Vă imaginați dacă toată lumea asta plecată la muncă în străinătate nu ar fi avut aceste cetățenii și aceste pașapoarte? Ce sărăcie și dezastru s-ar fi întâmplat? Iată, pornind de la acest paradoxal, nu mi se pare cum a acționat domnul Staleb. Cine e domnul Staleb, ne cu toții cunoaștem. Faptul că aceste decizii au fost decizii politice, chiar toată lumea în Republica Moldova, de la poliție, judecători, să fie spălați pe creier și să-i dea dreptate, când avocații sunt consternați. Ei spun că m-au împodobit cu aceste dosare ca bradul de anul nou, ca să mă pedepsească și să mă învețe în minte și alții să nu îndrăznească să procedeze la fel. Deci, consider că este mai degrabă o intimidare pentru că îți manifesti această atitudine românească, promovezi mesajul unionist în Republica Moldova. Nu rămâne decât să cred genul acesta de lucruri, pentru că odată v-am spus cum s-au întâmplat lucrurile. S-a ținut acest dosar la murat și tot au menționat că tot o să fie bine, ei nu văd încălcare, că cei de la heraldică au dat un răspuns ambigu care le permite să claseze dosarul cu arborarea drapelului, ca ulterior Sandu, la câte măsuni polițist. Îmi pare rău că nu pot să te ajut cu nimic, o să am probleme, hai ești plătește amenda asta de 500 de lei și ții în sensul ăsta, dar în schimb n-o să avem nimic probleme. Asta mi s-a părut aberant. Pornind de la cazul tău particular, să trecem la general,
Crezi că România ar trebui, sau statul român, ar trebui să fie mai dur când e vorba de asemenea situații, să protejeze altfel cetățenii săi, pe cetățenii români care Eu trăiesc în consider că Republica acesta este un Moldova? conflict artificial. Eu nu cred că în Republica Moldova s-au rezolvat toate întrebările și au rămas doar să ne războim cu oamenii care în propria curte, pe un pilon privat, acest pilon nu aparținea nici apeleului, nici furnizorului de energie electrică. În semn de recunoștință, în anul centenarului am arborat drapel. Sigur, n-aș vrea să iește un conflict diplomatic din acest gest. A fost un simplu mulțumesc pentru statul român. Eu am fost o norocoasă, vreau să vă spun, pentru că am avut o șansă imensă să fac un liceu bun în România, o facultate, un masterat și toate pe bănuții statului român. 8 ani de zile, cineva, o familie de români, a mâncat mai puțin ca eu să pot să fac studii de calitate. Și atunci nu pot să fac eu prea multe pentru România decât să fiu un cetățean exemplar și în semn de solidaritate cu statul meu, în an centenar, am vrut să arăt că și aici trăiesc români și că Basarabia e pământ românesc. Că nu au reacționat absolut nimic de la București, deși cazul meu a făcut înconjurul României, pentru că cei de la știrile Pro TV au publicat această știre și cei de la Digi24, rămâne la latitudinea politicienilor de la București. Ar fi trebuit să vină cel puțin măcar cu o reacție de suport și să spună că li se pare și lor abuzivă această decizie. Dar, în general, relația dintre Republica Moldova și România în momentul de față cum este? Pe alocuri în Republica Moldova există un oportunism. În ce sens? Sunt foarte mulți deputați care pledează pentru integrarea în Uniunea Euroasiatică și nu-i frig în buzunare pașapoartele românești. Foarte mulți copii de deputați antiromâni își fac studii mai ieftine în Uniunea Europeană, anume pentru că beneficiază de cetățenia României, România fiind stat membru UE. Și dacă ai fi extracomunitar, spre exemplu, la Universitatea din Olanda ar trebui să dai între 10 și 30 de mii de euro. Așa, ca cetățean român, plătești o taxă de până în 2000 de euro. Întotdeauna s-a abuzat pe anumite segmente de cetățenia română. Sincer să vă spun, cu tot respectul, dar inclusiv domnul președinte ia alocații pentru cei 3 copii ai lui din România. Și atunci, pentru mine este straniu că România tot dă, donează, ajută, trimite echipaje aici. Ca să înțelegem, între România și Republica Moldova există acel acord cu smurdul, care intervine ori de câte ori este nevoie. Cel puțin săptămâna trecută, de 2 ori, smurdul de la Iași a ajuns la Chișinău și absolut toate cheltuielile cu plata cadrelor medicale, cu cherosenul pentru elicoptere, cu toate sunt suportate de statul român. Statul român salvează vieți, în adevărat sens a cuvântului, aici în Republica Moldova. E ok să fie așa. Basarabia este pământ românesc. Noi suntem un tot întreg. Așa și trebuie să facă o țară mamă. Doar că atitudinea... E cumva prea tolerant? Da, România e prea tolerantă. Pentru că, până la urmă, haideți să vedem cum a fost întâlnit acel cortegiu cu medicamente sub cel mai mizerabil pod, unde miroase a urină întotdeauna. Când au pornit de la București, când a pornit la București convoiul, a făcut turul în Piața Unirii, oamenii fericiți că trimit fraților de peste Prut ajutoare, pe când aici a fost întâmpinat ca acolo unde se întâlnesc găinarii. Crezi că ar trebui România să fie un pic mai dură atunci când vorbim despre acordarea cetățeniei române? Pentru că am oferit mai multe exemple când oportuniștii au obținut cetățenia română fără să simtă românește. Absolut, absolut. Cel puțin să-i oblige să învețe un pic de român în plus, să știe un pic de istorie în plus. Atunci când ții cetățenia Statelor Unite, trebuie să știi toți președinții, trebuie să știi din istorie. Aici prea lejer s-au dat și s-a profitat la maximum de cetățenia română.
asta e realitatea. Spre exemplu, noi în familia noastră avem cetățenia română din anul 1998, când nici nu era vorba de spațiu Schengen, de anumite privilegii, de a călători fără vize. Noi am făcut-o atunci când nimănui nu trebuia acea cetățenie. Ca noi sunt foarte mulți români buni în Basarabia, nimeni nu contestă treaba asta, dar printre cei care au obținut doar cu scopul de a pleca la muncă sau mulți din colegii mei care sunt anti-români, ei spun pentru noi este o simplă viză de reședință. Și un pașaport cu care să poată circula liber în Uniunea Europeană. Ne mai vorbim de alte privilegii care sunt. Vei mai arbora tricolorul în ograda ta? Știți că tatăl meu, în semn de solidaritate, și-a vopsit poarta în 3 culori, ca să... Acolo chiar nu mai are ce să mai facă. Cu siguranță arborăm tricolorul. Chiar recent, de ziua tricolorului, în România am făcut și postări cu tricolorul arborat. Undeva în adâncul sufletului am simțit o mare frustrare. Deși oamenii au fost atât de empatici, foarte multă lume mi-a scris, în mod special cetățeni români, că vor un cont în care ar putea contribui la această amendă. Eu am refuzat pentru că această umilință nu trebuie să fie una colectivă. Cumva îmi scoate-o noi la capăt. Și eu chiar aseară mă gândeam, dar eu am ceea ce nu o să aibă niciodată o stalep. Eu am o țară pe care o iubesc, am o țară care mă iubește, care mi-a oferit studii de calitate, am o țară care oferă copilului meu o alocație, șansa de a face o facultate bună acolo mai târziu. Și atunci poate să-ți ia din portmoneu, poate să te pedepsească pecuniar, dar sub nicio formă nu poate să-ți ia dragostea de neam și țară. Și nu poate să-ți ia dezideratul și dorința de a vedea odată și odată o Românie dodoloață. Știți cum este dodoloață fiind o Românie rotundă, mare și unită. Și pentru asta te implici atât de mult și în Republica Moldova, prin diferite metode, cu diferite acțiuni, să sprijini, să susții, să-i faci pe oameni să aibă o luminiță la capătul tunelului, o speranță că se pot întâmpla lucruri bune și acasă. Deși ai recunoscut că nu odată te-ai gândit să pleci din Republica Moldova. Da, sigur, eu vreau să vă spun că oportunități de a pleca am avut oportunități de a rămâne, de a preda la facultate, la CUZA, acolo unde am terminat, și finanțe și drept financiar la cea de-a doua facultate care am terminat-o. Cât de paradoxal n-ar fi, dar am fost o studentă extrem de bună și o elevă foarte bună. Ce vreau eu să vă spun că spre marele meu regret, oameni buni, oameni ca voi, diaspora, este plecată. Nu poți face o țară fără oameni, nu poți să ai resurse, poți să ai tot ce vrei. Nu ai oameni, nu ai nimic. Da, de multe ori mă gândesc că trebuie să plec de aici și cât mai repede, cu atât mai bine. Dar toate aceste proiecte de promovare a micilor agricultori, de suportul lor, de lobare în Parlament a anumitor legi care le-ar face viața mai bună pe plan agricol, mă mai țin în Republica Moldova în speranța că oamenii noștri nu vor mai fi atât de amorțiți. Avem de fiecare dată șansa să ne prezentăm exemplar la urne și să schimbăm cursul și destinul Republicii Moldova. Ne așteaptă un scrutin electoral foarte greu în noiembrie, dar nu imposibil de câștigat. Trebuie să reportăm victorie cu victorie. Eu sunt sigură că dacă am fi un pic mai altfel, nu atât de resemnat cu destinul ăsta tragic al nostru care ne-l asumăm, suntem prea mioritici pe locuri. Știți cum un mioriță? El știa că o să moară, dar nu întreprindea absolut nimic ca să evite acest lucru. Așa și noi. De ce mai putem schimba? Putem schimba. Da, nu putem face violență, nu putem face mizerie în stradă, dar odată, într-un an, 2 sau în 4, când au loc alegerile, fie prezidențiale, fie parlamentare,
Oare nu putem să ne prezentăm exemplar toți la vot și să fim unici? Asta e cea mai mare provocare a noastră. Și vreau să vă mai spun că în Republica Moldova cel mai greu schimbă mentalitatea. În momentul în care noi să reușim să gândim un pic altfel, să ieșim nu din zona de confort, moldovenii au impresia că nu au zona de confort, din zona asta noastră de frică. Noi avem sindromul Stockholm. De-a lungul istoriei, atât de mult ne-a pedepsit Imperiul ăsta rus prin tot ce au făcut, că ne-au deportat oamenii, ne-au ciopărțit teritoriile. Ne-au înfometat, să nu uităm și de acest lucru. De sentimentul ăsta care au unii din noi, nu toți, că înainte era mai bine, cu rușii era stabilitate, când Uniunea Europeană, cea mai puternică construcție economică și politică din lume, cu cea mai mare piață de desfacere, atâta deschidere au avut către noi. Așa e. Scriai pe Facebook că țara de la Culioc o iei înapoi doar prin vot. Ai speranța că prin vot se pot schimba lucrurile în Republica Moldova? Numai prin vot. Numai prin vot. Omul schimb prin educație și soarta unei țări o schimbi numai la urnă. Restul tot e poveste. Da, dar mai știi că mai este o vorbă veche care spune că nu contează cine votează, contează cine numără voturile. Cam asta se întâmplă în Republica Moldova, sau nu? Eu vreau să vă spun că mai este și altă vorbă. Nu puteți voi fura cât putem noi vota. Și atunci, da, cu siguranță o să încerce să aducă un număr impunător de transnistrieni, cu siguranță o să încerce să scoată toată găgăuzia care știm noi că e mai mult pro-rusă și cei de stânga au un electorat exemplar. Se prezintă primii la vot, nu chiulesc de la vot. Problema e noi, în dreapta care nu știm să ne consolidăm, în dreapta care avem 10 candidați pe dreapta, vreo 4 partide unioniste și tot așa, exact. Și sfărâmițează electoratul. Până la urmă, oamenii trebuie să înțeleagă că destinul lor e doar în mâinile lor. Și trebuie să ieșim atât de mulți la vot, că să se compenseze și lor să nu le ajungă toate furtișagurile și toate voturile acaparate prin baloane de gaz, prin hrișcă, prin ulei, orez. Și multe alte lucruri despre care se vorbește nu doar în campanie electorală, dar permanent. E momentul ca un candidat unionist să câștige în aceste alegeri prezidențiale sau încă nu a venit acel moment? Mi-este foarte greu să mă expun cine ar avea șansa, deși mulți spun că segmentul de unioniști a crescut considerabil, de la 24 la 30%, cu siguranță sondajele astea mai au și o marjă de eroare. Cel puțin, cred că pentru acest mandat unioniștii nu au nicio șansă pentru acest mandat de președinte. Noi mizăm să avem măcar un președinte care să nu fie atât de mult antiromân, să fie un președinte care să-l doară sufletul de toată țara și de bulgarul de la Taraclia și de turcul din Comrat, dar și de românii de la Dorlești. Adică întotdeauna cam suntem puși în această situație să alegem răul cel mai mic. Asta e. Și eu am observat că oamenii nici nu mai vor să implice atât de mult în politică, pentru că asociază politica din Republica Moldova cu o chestiune foarte murdară și perfidă. Și atunci preferă fie să emigreze, să construiască niște vieți civilizate pentru ei și copiii lor afară, fie să-și vadă de joburile lor, fie că sunt doctori buni sau oameni de afaceri buni. Atât de mult a degradat politic și noțiunea de politică în Republica Moldova, încât foarte mult să fie asociat cu activitatea politică. Pentru că vedem ce se întâmplă, deputați care se cumpără, se vând, deci mai ceva decât la piață și foarte multă corupție. Oamenii, într-adevăr, sunt dezamăgiți de ceea ce se întâmplă. Ar fi vreo șansă, cel puțin, iată, pentru aceste alegeri, ca lucrurile să se schimbe?
șansa mereu există. Șansa mereu există. Vă imaginați că dacă mai avem din nou un președinte, așa cum l-am avut pe ăsta ultimii 4 ani de zile, o să fie insuportabil pentru foarte mulți să-și ducă traiul aici. Și eu să înțelegeți că nu e neapărat din considerentul că oamenii și aici sunt oameni, doctorii și aici sunt doctori, profesorii și aici sunt profesori, dar bătaia asta de joc continuu care o face politicul asupra lor și toate schemele și combinațiile politice și cumpăratul și vândutul de deputați, eu nu cred că mai există în lume genul de politică care se face în Republica Moldova. Dar șansa există. Oamenii trebuie să înțeleagă. Nu trebuie să cedăm. Nu trebuie să cedăm. Trebuie să ne mobilizăm. Nu neapărat să iubești la disperare candidatul X sau Y, dar atâta timp cât de la el emană normalitate, integritate, să mergem să votăm. Diaspora cum se poate implica, iată, și în alegeri, dar și pentru schimbarea lucrurilor în Republica Moldova? Ce așteptați, de fapt, de la diaspora? Eu odată am declarat că diaspora e cel mai mare izvor neexploatat pe care o are Republica Moldova. Sunt oameni care au lăsat totul în urmă și au reușit în altă parte. Trebuie să ai caracter pentru asta, trebuie să ai vână, trebuie să ai sânge. Foarte mulți oameni buni avem acolo care au înțeles ce înseamnă un mecanism sănătos de capitalism, cum să fac afacerile corect, cum să crește acești roșii sau căpșună în Spania. Credeți că n-ar fi capabil să vină să facă asta aici? Cu siguranță ar fi. Sunt oameni minunați, extrem de buni. Eu pot să vă dau exemplu familiei noastre, din toată familia noastră, dar noi suntem aici. Sora mamei e plecată la New York cu unchiul care și-a reușit să-și echivaleze diploma de doctor în Statele Unite și muncesc amândoi în spitale. Avem oameni cercetători, ingineri IT, diaspora ce ar putea să facă cel mai bine pentru țara ei, dincolo de remitențele astea de peste 1 miliard pe an, să-și facă un pașaport valabil și să se prezinte la vot. Atât se cere, să voteze. Diaspora trebuie să înțeleagă că prin votul ei masiv ne salvăm și noi, dar într-o oarecare măsură își creează și lor oportunități ca să revină odată și odată în țară. Chiar dacă diaspora se prezintă la vot, atunci când au un candidat pentru care să voteze și pe cine să susțină, se prezintă la vot. Sunt probleme legate de procesul de organizare a votului și toate lucrurile despre care ne amintim că s-au întâmplat în trecut. Sau e nevoie de o implicare și mai mare? Mai mult de atât? Absolut. Sunt aproape 1 milion de oameni plecați. Cea mai bună prezență la vot au fost acum 4 ani de zile la alegerile prezidențiale, unde au votat peste 100.000 de oameni. Asta a fost fantastic, nimeni nu s-a așteptat la așa ceva, dar este prea puțin. Diaspora ar mai putea să-și încurajeze oamenii rămași aici, rudele, să nu fie pasivi, să nu fie resemnați, să-și îndeplinească obligația de cetățeni să meargă la vot. Diaspora poate adopta un vot din străinătate acasă. Eu sunt un vot în diaspora, o să mai conving 3-4 de acasă să voteze cum trebuie. Trebuie să înțelegem, trebuie să dăm dovadă de unitate. Exact, de unitate indiferent unde am fi. Vreau pe finalul acestui interviu să vorbim și despre acțiunea pe care o organizați în această perioadă, despre Cămara Fest și la fel, cum ar putea diaspora să se implice ca să susțină agricultorii. Să știți că sunt foarte mulți din conaționalii noștri care atunci când vin acasă se străduie să cumpere tot ce este autohton, pentru ca în felul acesta să-i susțină pe producătorii autohtoni și să contribuie cumva ca ei să se mențină, fiindcă este foarte, foarte greu. Și asta e un lucru minunat. Suportul producătorului autohton este o formă de manifestare a patriotismului. Să știți că
un lucru fantastic și ultimii 2 ani de zile am simțit un suport incredibil din partea diasporei, începând de la faptul că a pus umărul atunci când a fost criza strugurilor și s-au mobilizat și am pus 10 de tone de struguri pe toate taxele care s-a putut. Au ajuns struguri atunci când nu am avut piață de desfacere prin intermediul rutierilor, așa le cunoaștem noi, și în Finlanda și în Norvegia. A fost o mobilizare incredibilă. Atât de mult a empatizat atunci diaspora cu mine, că eu și oamenii în general, că eu am înțeles că trebuie să dau mai departe din ceea ce au făcut ei pentru alții producători. Tocmai după acele 2 evenimente de vânzarea stocurilor de anul trecut, au urmat deja peste 10 evenimente de susținere a altor producători autohtoni. Ceea ce încercăm noi să facem în fiecare sâmbătă din august în scoarul Catedralei Metropolitane este să aducem producători în mod special de pumușoare, pentru că pumușoarele sunt fructe fragile, perisabile, nu prea merg la export și atunci moldovenii, din dorința de a rămâne acasă, au plantat hectare întregi de mure, avem 10 hectare de afine, goje, sunt atât de inventivi și pentru asta îi laud, sunt bravo, de ce se apucă, duc la bun sfârșit. Doar că lipsa pieței de desfacere, slaba putere de cumpărare a cetățenilor, nu le permite, incapacitatea de a accesa piața de desfacere prin intermediul supermarketurilor și ne-am gândit cum să-i ajutăm și să-i promovăm. Și am adus în sâmbătă trecută și urmează să aducem și în următoarele sâmbete din august 10 de producători de pomușoare, miere, de albine, să-i ajutăm într-un fel să strângă niște bănuți, pentru că vine o toamnă destul de dificilă și o iarnă și mai dificilă, în condițiile în care anul acesta am avut secetă, grindină, pandemie, s-au adunat toate așa, este anul supraviețuirii. Anul ăsta trebuie să nu murim de COVID și să nu murim de foame aici în Republica Moldova. Îndemn pe cei din diaspora să fie la fel de receptivi. Și dacă aveți ocazia să comandați din Republica Moldova, bine, nu toate produsele pot să ajungă la dumneavoastră, spre exemplu, acea zmeură n-ar rezista, dar aveți ocazia să cumpărați miere de albin foarte bună și la un preț decent, prune uscate, miere deshidratate. Mi-e greu acum să enumăr toată gama de produse, dar chiar veți găsi. Struguri inclusiv ajung într-o stare foarte bună la dumneavoastră. Să fim uniți, pentru că eu sunt sigură că vor ajunge vremuri mai bune. Și atunci veți avea oportunitatea mulți dintre dumneavoastră care știu că tare vreți acasă. Nicăieri în lumea asta nu există, nimeni nu-ți dă un confort psihologic mai bun decât propria casă, propriul pământ, atunci când vorbești în limba ta. Dar pentru asta trebuie să muncim, să luptăm împreună, dumneavoastră de acolo, noi de aici, să nu uităm să ne prezentăm exemplar la vot. Atât se cere de la noi. Așa este. La modul teoretic, cum se poate ca oamenii din diaspora să facă aceste comenzi de, iată, fructe, legume și să ia legătura cu cine? Ne găsesc pe internet, noi suntem și grup consolidat deja, de peste 60 de producători. De obicei ei iau legătura direct cu anumiți producători și producătorul din Republica Moldova, în ziua în care pornește maxi taxele de unde indică cel plecat, merge și pune pachetelul cu cele solicitate. Ajung fructele și legumele noastre peste tot în lume. Absolut, dar să știți că faceți un lucru extraordinar. Atât cât putem ne implicăm, pentru că așa este în suflet, întotdeauna rămâne țara și locul unde ne-am născut și limba pe care o vorbim și aici în străinătate suntem la fel. Vorbim despre țara noastră, o promovăm, vorbim despre limba noastră, despre istorie, tradiții și încercăm să le promovăm, să le împărtășim și celor care ne-au primit. Eu știu că noi suntem un popor chinuit, am fost dezbinați, divizați, rupți de țară, dar eu sunt sigură că o să vină vremuri și mai bune. O să fim
fie Moldova o să integreze în Uniunea Europeană, fie Unirea o să producă. Pentru că de istorie, nu poți fugi. Asta e destinul Basarabiei, să fie cu România, indiferent de formula care o să găsească, dar teritorial trebuie să fim împreună, mai devreme sau mai târziu. Fie ca acum, copiii noștri în 20-30 de ani o să facă acea unire, dar ea o să producă. Vreau să îndemn toți oamenii să nu-și piardă credința și să nu-și piardă valorile în primul rând și să fie optimiști, dar și să acționeze, să ieșim din zona de confort și să acționăm, să nu mai fim așa de amorțiți, mai ales când vine vorba de politică și de mersul la urmă. Asta e cel mai important. Da, deci să dăm dovadă de acest activism civic, să ne implicăm. A te implica, asta înseamnă a ieși la vot și a decide soarta țării, nu a lăsa pe mâinile altuia să decide acest lucru. Da, exact. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru aceste discuții și felicitări pentru tot ce reușești să faci și felul cum îi susții pe oamenii de acasă, pentru că nu este ușor, într-adevăr. Mulțumesc frumos! Eu vă mulțumesc și vă doresc să prindem toți împreună zile și vremuri mai bune. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Rămâneți în continuare pe portalul numărul 1 al Diasporei IR News și nu uitați, informația este putere. Informați-vă corect. La revedere!